Nu vin să-ți dau niște idei sau niște gândiri pe care eu le-am înțeles și vreau să le înțelegi și tu. Nu, vin pur și simplu să-ți spun că și asta e realitatea. Cred că avem o mare problemă azi, de fapt, la nivel educațional. Ca lucrurile astea să se schimbe, ca oamenii să poată să vadă egalitatea asta într-un fel foarte armonios și natural și organic și că așa e și că nu e nimic neobișnuit în asta, trebuie să înceapă din școală. Aici avem, de fapt, marea problemă, în educație. Pentru că dacă din educație lucrurile se pornesc într-un sens clar și dacă de mici învățăm să trăim fără să ne punem întrebările astea de diferențiere, de diversitate, dar să le înțelegem, că e important să înțelegem, e important să avem informații despre și să putem asimila chestia asta. Știi? E foarte important pentru tinerii din ziua de azi, adică pentru, mă refer la copiii care sunt în școală, să poată gândi cu mintea lor. Eu când văd și am văzut și în Franța că s-a ieșit în stradă împotriva căsătoriei pentru dintre persoanele de același sex, am rămas șocat că erau... Ba da, dar s-a ieșit oricum atunci. Și am rămas șocat pentru că poți să... Adică vino tu, adult, și care ai o gândire deja poate bună, rea, cum o fi ea, e gândirea ta, dar nu-l forța și pe copilul ăla care încă nu și-a format nicio gândire. Adică lasă-l să-și formeze propria identitate, să-și formeze propriile convingeri, propriile opinii, să aibă... Altfel nu facem decât să perpetuăm o spălare pe creier și să perpetuăm o doctrină din asta a fricii, adică pe bune, adică ne e frică, dar ce adică de ce ne e frică, știi? Frica asta de a schimba, de a avea un pic o deschidere spre de fapt spre nimic neobișnuit. Pur și simplu avea o inteligență. Îmi pare rău că spun asta, dar de fapt despre asta e vorba. A fi un pic mai inteligent, a fi un pic mai rațional, un pic mai sensibil la ce se întâmplă și mă rog, un pic mai uman în final. Pe mine ce mă interesează, și asta, de exemplu, se întâmplă și în familie, e că nu vin cu soluții, nu vreau să vin cu soluții. Eu dacă fac teatru, fac pentru a pune întrebări. Nu mă interesează să dau nici procentaje, nici să spun care sunt statisticile, nici să îmi dau cu părerea despre dacă e bine sau rău. Mă interesează doar ca oamenii ăștia care vin la teatru, cu fiecare cu convingerile lui, să își poată face propria... propria părere despre, să se gândească, să-și mai pună o întrebare și dacă teatrul reușește să aibă dacă teatrul reușește să devină un prolog pentru viață mai departe și pentru dialogul de după și dacă oamenii care vin la spectacol, fie că vin ei cu părinți, fie că vin ei cu prieteni, fie că vine cu iubitul sau iubita la teatru și după spectacol vorbesc despre și își pun întrebări, pentru mine e suficient și scopul e atins și rezultatul e ăla pentru mine. Nu am venit eu, un artist atot știutor, să-ți dau soluții, că nu sunt. Încerc să fiu cât de departe de ironia asta a teatrului care vine cu mesaj, dar care poate să fie nociv.